Era vorba de anumite reguli care tot timpul Vali le schimbă. La fiecare joc le schimbă după cum îi convine. Și eu zic, hai să stabilim reguli de la început și uite așa ne certăm. Așa e, Vali? Să spunem că așa e. Să spunem că așa este. Uite, eu l-am surprins pe două dintre doamne, respectiv pe doamna Mihaela și pe doamna Paula, discutând despre subiectul ăsta. Și spuneau amândouă că nu prea înțeleg de ce ai atitudinea asta când vine vorba de jocul de cărți. Pentru că dumneavoastră, cel puțin doamna Mihaela, spuneați că așa i-ați învățat pe copii de mici să și piardă, să și câștige la un moment dat. Da. Nu întotdeauna să câștige, să aibă senzația că li se cuvine. Și e doar un joc de cărți, nu mai mult. Păi da, tu nu vezi ce ofticoasă e? Da, știu să și pierd. Cum? Și cea care creează reguli noi este Diana, nu Vali. Vali joacă corect. Aha! Ia uite, Diana! Da, mămica nu s-a trezit. Ca să ce? Să-ți ia apărarea și să fii tu pioantâia? Da. Nu, știu să și pierd. Tot în seara aceea m-au bătut fetele la cărți. M-au făcut varză. Dar ție ce-ți place? Să se dea toată lumea la o parte și să cedeze și să câștigi tu mereu? Da? Păi în viață lucrurile nu stau așa. Nu, dar nu știu, sunt eu mai vulcanică când vine vorba de cărți. Deși am promis mamei mele că nu o să mai joc. Și acum... Tu ai vreun viciu din ăsta legat de jocurile de noroc? Și noi nu știm? Nu. Nu, dar mami când a fost în casă zis că să nu mai joc cărți, că nu e frumos unei domnișoare, nu-i stă bine să bată cărțile toată ziua. Să pun mâna pe un lucru de mână, să croșetez, să fac ceva. Păi stai puțin să ne întoarcem și să înțeleg. Când erai în afara casei, aveai o problemă de genul ăsta? Tocmai că nu aveam aici, am învățat toate jocurile de cărți de la Ionuț. Da, el m-a învățat și de la ceilalți. Și acum, dacă știu... Eu nu știu, ești cartofor așa de felul tău? Mă mai și eu cu prieteni. Păi și până la urmă, știi că pe vremuri, doamnele din înalta societate aveau seara de canastă, se duceau și jucau canastă. Asta jucăm și noi. Așa că nu e mare tragedie. Bine, ele jucau o dată pe săptămână și era de fapt un pretext pentru a se întâlni și a-și etala blănurile și bijuteriile noi pe care le primeau de la soții lor. Știu că se mai păstrează și acum și sunt case în care se mai joacă, eu știu, canastă, dar acum lucrurile nu mai stau ca pe vremuri, pentru că pe vremuri doamnele plecau la canastă și bărbații plecau la poker. Acum se cam mergea amestecat așa. Și nu se mai ține cont de regula asta cu etalatul bijuteriilor și etalatul blănurilor, ci e mai degrabă un mod de a socializa împreună cu femeile și cu bărbații. Ne-am mai adaptat un pic. Așa este. Sau poate că există și varianta cealaltă, respectiv că ne spunea și Vali, a remarcat și doamna Lăcrămioara, de la o vreme nu te simți, parcă nu ești în pielea ta, nu ești într-o situație tocmai confortabilă. Tu cu tine nu ești... Nu are loc, nu are legătură cu jocul de cărți. Jocul de cărți, se știe toată lumea că eu mă... Dar n-are legătură cu jocul de cărți. Și am modul cum mă simt, starea mea de spirit e una. Deci sunt două lucruri diferite. Păi tocmai despre asta aș vrea să vorbim. Vali, ție ți s-a părut că Diana s-a schimbat în ultima vreme? Puțin, da. Puțin, da. E cam irascibilă. Doamna Vali, dumneavoastră vi se pare că s-a schimbat Diana în ultima vreme? Nu, au avut câte o zi când mi s-a părut că e mai rece, dar am înțeles că era somnoroasă sau... Dar nu. A fost un pic mai acră și cu dumneavoastră? Nu, mai rece puțin. Mai rece? Păi stați puțin, că asta cu somnoroasă, probabil că era somnoroasă dimineața, o oră, două, toată lumea e mai... Nu, dar erau nopți când nu dormea și ziua până se culca și pe urmă era mai rece, dar nu, în rest nu. Înțelegem foarte bine. Nu pot să spun nimic. Bine, atunci am să invit și pe telespectatori să vadă dacă Diana este în apele ei sau nu.
Ce ai? Cum nu știi? Că ai stare nașpa, nu trebuie să te descarci pe mine. Să fii nervos pe mine. Deci Și încerc ce să fac vrei să să- mă nu, relaxez, dacă nu ești să mă enervez mai irascibil, tare. păi Hai să tocmai- deviem de la subiect. tocmai- Dar totuși te relaxezi și te așa și te așa. Dacă Bine, așa hai să îi. mergem de la subiect. Dacă așa Dar îi. totuși, așa Dar de ce îi, nu că vrei să așa. înțelegi? Păi dacă nu, Și dacă cine ți vrei să irascibilă, trece. Mă asculți? Păi, Eu nu la se asta vreau deviezi să de- ajung. Nu, uite. Da, Deci ascultă-mă. păi dacă ți irascibilă, nu te pot asculta. De ce nu mă pot Dacă-ți asculta? nervos, să nu te ascult. Hai să vorbim despre flori. Dai și dai și dai și dai cu același subiect. Dai acum. Vreau să vorbești, nu te întorci cu spatele la mine. Dar nu mai zici nimica. Nu zici și mie să știu și de ce te comportă așa în ultima vreme și ce ai. Să nu să fie și... Care în ultima vreme? De 90, da. Da, nu, mai pune. De ce te-ai deranjat așa mult timp? Asta așteptam, să mă întreb, să povestim, nu să mă enervez pe același subiect. Nu, aștept să-mi răspunzi. Ce să-ți răspund? Ce se întâmplă cu tine? Păi în nu ultima știu, vreme, tocmai, că în nu ultima așa, perioadă? nu, gata, hop, ce s-a întâmplat cu tine? A când eu Vreau am să nervos, știu. când Las, eu am un că ai, nervos, că ai o încep. perioadă de o jumătate de oră, oricând ești nervos, dar nu câteva zile continuu, Că nu? vorbești tu mai mult ca mine de să șarbă. Păi când ai nervos, omul, ce crezi, că-ți spune din start, că nici el nu știe ce îi? Tu spune ce te supără și ce te Nu deranjează știu și ce de mă ce ești supără, nervosă. păi nu știu, tocmai, este ceva în aer. Eu cu ce ți-am greșit? Nu știu, Vale. Eu am nervi, am draci, am de toate, am... Pe spune și mie cum să mă comport cu tine ca să nu te deranjez și să nu te enervez. Nu-i Că vorba am de văzut că tine. orice lucru fac sau orice spun te deranjează. Nu mă simt bine în pielea mea, trebuie să mă duc la dermatolog să mă... Ai zis că nu te lasă să vorbești. Nu o să afle niciodată așa ceva de la un om care e nervos și supărat cu asemenea comportament.